Structura personală a rămas același, un comisar șef, 12 comisari și un expert, având în vedere că noi suntem obligați să facem orice control numai în doi, deci sunt 6 echipe la nivelul întregului județ ca pentru a stăpâni tot ce înseamnă problemele de mediu. Am avut în anul 2016 426 de controle planificate și 514 neplanificate. S-au concretizat în plan, nu neapărat, fiindcă noi nu cuantificăm amenziile, nu suntem plătiți și nu suntem promovați în funcție de amenzi. Dar trebuie să știți că câteodată nu se poate atenționa, nu se pot atenționa diverse activități numai prin amenzi. Respectiv avem 35 de amenzi contravenționale cu 359.000 de lei, aproximativ 35% din valoarea anului trecut. Deci este o evoluție sinusoidală. Întotdeauna după un an în care apar amenzi foarte mari, lumea încearcă să vină și să se încadreze. După ce un an în care amenziile sunt mai puține, lumea are senzația că poate mai ușor și atunci urmează iarăși o creștere. Avem o dinamică, ce vă spuneam, controle planificate, neplanificate, nu sunt mari diferențe. Dinamica contravențiilor, v-am spus că scade. Contravenții față de avertismente, la fel. În trimestrul întâi apare exact invers. Deci, prin trimestru am dat aproape 49% din cuantumul contravențiilor anului trecut. Deci, așa putem previziona, dacă se continuă tendința, că vom avea iar un vârf în acest an de valori de contravenții, date prin faptul că lumea de multe ori nu înțelege că nu urmărim neapărat o amendă, dar valorile noastre sunt foarte mari. Pe legea 195, pe legea mediului, începe de la 30 și urcă la 100.000 sau chiar 500.000 de lei. Deci, valori extrem de mari pe care noi nu neapărat le-am dorit să le atingem. Prin programul de guvernare avem și noi cotă parte, respectiv gestiunea deșeurilor, respectiv acel SMID de care discutăm, care noi putem pur și simplu garanta că la 16 iunie vom merge și vom închide, vom zista activitatea. Asta suntem obligați să facem. Nu că am vrea neapărat, dar este asumarea prin proiectul de aderare, prin legea de aderare a României la Uniunea Europeană, ne-am asumat acest fapt. Sperăm ca după această perioadă să fie active acele depozite temporare, să nu fim obligați să ducem în alte județe care au depozite conforme și să termine nu atâta construcția celui de la SIRP, ci să avem un operator care să gestioneze tot SMID-ul. Țin să vă spun că sunt județe care au de 2 ani de zile contestată licitația pentru acel operator unic și aia e o mare problemă când toate ți-s pregătite și nu reușești să dai drumul la activitate. Salubrizarea. De obicei erau două acțiuni de salubrizare în care în primul acționam alături de colegii de la APE, focalizat mai ales pe cursurile de apă și pe zona șanțurilor, eliberarea lor în cadrul ATE-urilor. Știți că ne-am separat de ei, noi acționând în cadrul altui minister, și atunci am avut control separat. Ne-am cerut și anul trecut scuze, ne-am cerut și anul ăsta scuze, conducerea ATE-urilor, că venim două instituții sau două echipe la instituții diferite să verificăm, nu chiar același lucru, dar oricum venim să îi scoatem dintr-o anumită activitate pe care ei și-au planificat-o. Ca anul trecut au fost două etape, una în care s-a trimis atenționare și li s-a dat termen astfel încât ei să gestioneze conform
prerogativelor și legislației în vigoare, fiindcă, în primul rând, suprafața intravilană a OAT-urilor, conducerea OAT-urilor e obligată să asigure stare de salubritate conformă. Deci aici trebuie să se înțeleagă că noi am încercat să prevenim amenziile. Domnul suprefect știe foarte bine că am participat, însă a prezidat o ședință a secretarilor în primăvară, în care le-am atras atenția, că știm că tot discută și se discută fără să se cunoască, adică era problema legată de acea suprataxare de 80 de lei pe tonă, care a apărut de la începutul acestui an pentru cea depozitată definitiv, care de multe ori nu era bugetată, nu știa conducerea executivă a OAT-urilor de unde o să scoată banii, mai ales că operatorii nu aveau ce discuta. Este în legislație, era obligat să plătească până la finele lunii ianuarie. Nu-i loc de întors. Și ei s-au întors către OAT-uri cerându-le banii. Sigur că nu doream să venim cu o suprataxare cu amenzi, care tot din bugetul OAT-urilor până la urmă. Noi nu putem, conform legislației, să facem anchete și să vedem cine e de vină. Că la un moment dat se fac depozitări ilegale. Noi suntem obligați să amendăm reprezentantul OAT-urilor, respectiv primarul, și apoi prin anchetă internă, că vine Curtea de Conturi și le cere să meargă în regres împotriva celor vinovați pentru recuperarea banilor, este cu totul și cu totul altceva. În etapa a doua am avut 76 de controle și am avut două clar sancționate, Șoncuța și Vima. Avem încă două în procesare, Ulmeniu, care am stabilit că va fi între 15 și 50 de mii de lei. Se va încheia abia la finele acestei săptămâni și Valea Chioarului, care abia a fost declanșată, s-au stabilit clar cine, cum, a venit și reprezentantul conducerii executive pe teren. Cum se spune, în fața faptului împlinit, nu prea ai ce să spui. Și pot să vă spun că mai urmează. Mai sunt câteva OAT-uri care sunt în vizorul nostru, care nu înțeleg că această activitate de depozitare de deșeuri necontrolate nu poate fi acceptată sub nicio formă. Mai ales dacă este cu tendința de a le acoperi cu pământ, cu alte forme și pretextând că nu știm nimic de ele. Fiindcă până la urmă știți că trăim în România, respectiv dacă se face ceva astăzi, dacă nu chiar în aceea zi, în a doua zi sigur se află. Concomitent cu acest control, întotdeauna suntem obligați să facem un control respectiv declararea la Fondul de Mediu a obligațiilor anului trecut, care în fiecare an, și deci sunt unele conduceri a OAT-urilor care au rămas, respectiv mai ales viceprimari sau primari actuali care au fost viceprimari, știu foarte bine că până în 25 ianuarie trebuie să depui acea declarație. Noi nu verificăm acuratețea ei. Nu verificăm dacă s-a plătit obligațiile care le-au declarat. Aia este autoritatea Fondului de Mediu, care vin ei să verifice. Noi pur și simplu am vrut să vedem dacă până la termenul stabilit ei au depus acea declarație. Și am avut surpriza, mai ales că e repetată la unele OAT-uri, că nu le-au depus. Sub tot felul de pretexte, că nu s-a putut, nu a existat. Păi nu poți să spui că dacă programul nu-i bun, nu reușea niciuna. Și atunci era clar că era o problemă de sistem, deci o problemă sistemică. Dar dacă unii au reușit și numai câteva nu reușesc, și mai ales anual, înseamnă că e o problemă care ține de cu totul și cu totul altceva. Probleme ale instituției pentru anul actual. Este SMID-ul, hai să spunem așa, adică și sistarea activității pe depozitele neconforme încă în operațiune și finalizarea depozitului de la Sârbi și depozitele acestea temporare, încă suntem în luptă și în derulare. Întotdeauna am spus că noi ce putem să asigurăm este că vom sista activitatea celor neconforme. Nu înseamnă că
nu suntem locuitori a unor comunități sau acestui județ, sigur că ne interesează și ne doare dacă crește foarte mult taxa, tariful, că ne afectează pe toți. Și atunci sigur că participăm și încercăm din cunoștințele noastre acumulate, mai ales din inteligența colectivă, cum spun eu, respectiv a tuturor celor ce activează de la, eu sunt cel mai tânăr, de 4 ani în gardă, dar sunt oameni care au 20 de ani deja. Deci trebuie să spui că cunosc problemele din gardă și din județ. Și întotdeauna am spus că inteligența acumulativă și experiența tuturor valorează mai mult decât mintea unuia singură. Și atunci, a doua este rezolvarea problemei depozitului de substanțe periculoase de la Romplum. Într-adevăr, a spus colegul meu că după lupte seculare s-a reușit măcar să se impună un mod de rezolvare. Încă nu știm dacă în sarcina cui va veni, va semna acele obligații. Trebuie cineva să și le asume. Unele societăți care au activitate sau au avut activitate sunt în insolvență, în reorganizare, în faliment. Va fi destul de greu. Sigur, problema s-a scăpat din mână odată cu sistarea activității. Atunci când s-a sistat și retras autorizația, atunci trebuia stabilit pentru primul, respectiv pentru Romplum, trebuia să se stabilească obligații de mediu pentru întreaga suprafață, că după era ușor, funcție de cum vins, să își asume. Noi la fiecare vânzare care o aflam, când mergeam la câte un control la 3 luni, aflam că s-a schimbat titularul, respectiv, noi nici nu știam că ei țineau ascunse de cele mai multe ori contractele. Mai dădeam câte o amendă de câte 50.000 de lei că n-a notificat agenția, că aia e obligația lui, nu pe mine. El e obligat să agenția să notifice la orice modificare de acționariat sau de vânzare sau lichidare de active. Ei mergeau, de multe ori nu era finalizat actul de vânzare-cumpărare. Și nu vreau să acuz pe nimeni, dar așa cele societăți de insolvență să-mi fie cu iertare. Dacă e un contraexemplu, la nivelul județului, Aperom Plumbu este din plin. Da. Bun, și bineînțeles asigurarea salubrizării, v-am spus că continuăm. Am reușit, în sfârșit, să ne dotăm, suntem cât de cât cu parcul la zi. Mai avem un singur autovehicul din 2007, un Fiat Punto, pe care îl propunem anul ăsta la programul Rabla. Dacă obținem încă un Duster, că avem două, ne-ar crește foarte mult capabilitatea de intervenție în zone de deal și munte înalt, respectiv zona Bișeu, Borșa, Poeni, unde știți și dumneavoastră cât e de greu sau aproape imposibil să te duci cu o Dacie. Și mai sperăm în angajarea unui comisar debutant, fiindcă teoretic noi avem două posturi libere, respectiv o pensionare și o plecare prin demisie.